Calmos. Hai, Iorgo, ia-l. Ia-l. Ia-l, Iorgo. Ia-l, mă. Hai, mă, du-te. Hai, să-i beani. Da? Iorgo, ia-l. Nu. Lasă-mă, lasă-mă. Hai, nu. Face vânt. Linda. Nu. Nu avem limba. Iorgo. E un vas. Lasă. Ia-l, Iorgo, ia-l, mă. Hai să vedem. Hai, mă, Iorgo, ia-l. Ia-l, mă. Bă, Iorgo, ia-l, mă, nu fi prost, ia-l, mă. Dă-mi eu. Nu. Am încercat că dai cu el jos. Singurul, nu? Singurul. Calmos. Ia, ia. Nu. Răzvane! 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 Patru zero. Căzire. Cinciu, băi, miștare, ești... Hai limbă, 5-0. Niciunul, nu? Calmos. 5-0. 0. Nu, 4, că atunci... Atunci a scăzut amândoi și nu se pune egalitate. 4-0, hai. Du-ți la asta. Băi, și figură îți face ce acum. Jigodia lumii. Hai să mă Ia zi-mi puțitul satului. Ia-l! Hai că vă arăt eu un cuiat. Hai, limbă, sărbem. În josul ei. Hai, mă, bașta, mă. Calmos. Să te mai încoace, nu te pui în lac. Hai, mă, limbă, iar, mă. Hai, băi, dinți. Bă, ți-am pus? Nu te-ai de asta. Nu l-ai pus, Vișare, nu l-ai pus. Nu l-ai pus, mă. Nu l-a pus, mă. Nu l-a pus, mă. El a căzut primul. El a căzut. Nu l-a pus, mă. Ce mă l-a pus? Nu l-a pus, mă. Nu l-a pus, mă. Pune-mă, mă, ca lumea. Hai, mă, bivolare, dă-i cu el o dată. Da. El te-a pus, te-a pus. Te-a pus el sau mai atană? Hai, bă, bivolare, băi. Bă, de ce, că nu? Bă, te-a pus? Nu l-a pus, nu l-ai pus, băi. Nu l-ai pus. Nu mai minți, mă. Pune-l, mă, ca lumea, mă. Păi, Dacă i-a făcut așa... păi l-ai pus jos? Păi pune-l, mă, jos. Bivolare. Te bate Giolgău pe asta. Nu, l-a pus. Ia să mai ai bani să vezi. Ia, mă, hai, pune-l acum. Hai, limbă. Hai, mă, pune-l acum. Hai. Te-am pus bivolare. 5-1 pentru Giolgău.
Hai mă că te-am pus frumos, mă mă ce Până fugi așa. unde mă l-ai pus așa, că a dat cu tine jos, mă, pune-l mă calul meu, mă. De acolo, de acolo. Așa să pune, mă? Dar ce vrei să faci, mă? Nu a fost jos. Așa să pune, mă? Ia vine mă încoace, ultima dată. Ce frică, vine mă încoace de... A trăznit gâtul? Nu că n-ar fi. Marine, nu că n-ar fi. Fidă. Frumoasa, da? O noaptea asta, hai vrea... Se bate și cel rău, și ăsta mic se bate. E vreme. Du la frumos, mă. N-ai pus mă nimic, mă, ești mare și prost. Să ne iubim ca doi. Să fiu altarul. Noi să fii sănătoși. Du-te și eu mic. Ce să facem cu ea? Să o plimbăm. Nu vezi că mergi pe ulei?